Lucky, Lucky, Luke. Cine are? Hai, mingiuță. Hello, hai dă mingiuța, hai dă mingea mie, hai. Hai dă mie, hai la mine. Hai aici cu mingea, hai. Hai aici, vai, dragă, ce faci, ce faci. Nu, hai. Bravo, hai. Bravo, mami, bravo. Bravo, vai, Doamne. Tu mai vezi cine are minge. Nu, bravo. Însă nu tu ia nimeni, Doamne ferește. Luke, hai dă mingea, hai aici și dăm minunea aia, hai aici, hai. Tu ești copil, mă, tu ești copil, unde-i mingea? Luke, Luchila, Luchi, da, te joci, mami, Luke. Ia dă mingea încoace, hai dă mingea încoace. Vai, Doamne, du tu, mă. Luke, aici, bravo. O pleca mingea. Da, Hodini, da, dragă, da. Luke. Doli, ce faci, mami? Hilarious, Doamne. Luchila, Luchi, Luke. Luke, ce faci, mă? Ce faci? Da bine, bravo. No. Deci tu ai minge. Fii atent. Uite, unde? No, bravo, mami, bravo.